Ziua, dragile mele balanțe, să vedem ce rezervă tarotul pentru luna iulie pentru voi. Să scoatem 6 cărți. La bază a rămas moartea, o transformare. O să fie o perioadă de transformare pentru voi. Nu sunteți cumva într-un punct de cutitură. Nu sunteți mulțumiți pe deplin cu ceea ce aveți. Simțiți că oferiți mai mult decât primiți. Cu îndrăgostiții, cred că pe partea sentimentală nu este totul roz în relația voastră, dar cumva nu e momentul pentru alegere. Magicianul e o carte foarte frumoasă, o carte de nou început, dar ai grijă și cu sănătatea, cu gândurile, cu poverile pe care le duci, cu cât oferi și cât susții și cât dai din sufletul tău. Te simt foarte, foarte încărcat, o energie foarte apăsătoare și cu luna ai grijă la persoanele din jurul tău. Nu toate persoanele sunt sincere. Multe sunt persoane fățarnice. Și ai grijă cu iluziile și cu ce crezi tu că e adevărat. Mulți joacă un rol, să zicem așa. Zodii cu care ai putea să ai de-a face: Scorpion, Gemeni, Rac, care ni se arată mai semnificativ. Și să tragem o carte din oracolul Cosmic Insight. Ai răbdare. În câteva luni toate lucrurile pe care ți le dorești o să se împlinească. Ai puțină răbdare, nu forța situația, nu forța timpul, practic. Toate au timpul lor. Dă-i timpului timp, exact asta simt pentru tine. Cu transformarea asta simt că oricum o schimbare destul de importantă pe planul emoțional și iarăși cu sănătate simt că ai putea să ai ceva probleme. Dar totul e spre bine. Totul e spre bine. Să ai o lună minunată, draga mea balanță, și aștept părerile voastre în comentarii. Vă îmbrățișez!